Salutare tuturor! Bine v-am găsit la TV Guide! Eu sunt Ada și vă aduc recomandările TV pentru astăzi. De la ora 22:45 pe ProTV puteți urmări filmul Flawless, cu Demi Moore și Michael Caine. Acțiunea se petrece în anii 1960, când Mr. Hobbs, un portar pe cale de pensionare, are un plan înainte de a pleca. El se gândește că poate fura câteva diamante de la compania pentru care lucrează, London Diamond Corporation. Pentru a-și pune planul în aplicare, el va avea nevoie de ajutorul colegei sale care ocupă funcția de director. Always the first to arrive and the last to leave. Your colleagues must value your dedication. Things are never as simple as they seem. I know you've been passed over 6 times for someone less qualified than you. My mother said beating the boys won't make you popular or happy. Turns out she was right. I know it's not about the money. Nothing important ever is. Always save the best till last. AXN prezintă de la ora 23:05 filmul Drive, avându-l în rolul principal pe Ryan Gosling. Acesta este un pilot al șoselelor din Los Angeles, având o viață dublă, cascador în timpul zilei, dar și cel mai căutat pilot pentru a ajuta tâlharii Harry să scape din orice încurcătură pe timpul nopții. Anybody finds out, we're both dead. That's why this driver's gotta go, Bernie. He's gotta go. Pe HBO rulează de la ora 22:50 filmul Rage, cu Nicolas Cage și Danny Glover. Paul Maguire este un respectat om de afaceri și un tată iubitor care duce o viață liniștită până când trecutul lui violent începe să-l bântuie. Când fica lui adolescentă este răpită, el își strânge prietenii și începe să o caute prin orice mijloace necesare. Astfel, el ajunge pe drumul întunecat și sângeros al răzbunării, trădării și secretelor îngropate cu mult timp în urmă. Pe Cinemax de la ora 23:15 puteți urmări filmul Gloriously Wasted. Juha Berg este un bețiv fără speranță care trăiește în Helsinki. El are 30 de ani și nici cea mai mică intenție de a schimba viața în vreun fel. Dar bucuria de a trăi mereu cu creierul îmbibat în alcool va fi amenințată atunci când Juha se îndrăgostește. De beat. De la ora 20 pe National Geographic Channel puteți urmări documentarul Traficanți pe aeroport. Repartizați pe aeroportul internațional JFK, unul dintre marile noduri aeriene pentru transportul internațional din America, ofițerii din cadrul Serviciului de Vamă și Protecție a Frontierei și Serviciului pentru Imigrație și Control al Vămii aplică legea împotriva infractorilor care încearcă să introducă ilegal în Statele Unite bunuri și droguri. Acestea au fost recomandările TV pentru astăzi. Urmăriți TV Guide în continuare pentru alte informații și recomandări. Sunt Ada și vă doresc o zi frumoasă!